seara la toată lumea. Începem al câtelea curs, nici nu mai știu. 13, 15. Am sărit peste 3. Ok. Al 15-lea curs. Așa, și e un curs în care vreau să vă arăt un lucru absolut deosebit, chiar absolut deosebit. Este vorba de un rezultat pe care l-avem făcut acum, finalizat. Am finalizat sensurile celor 5 nivele, pentru că erau niște greșeli în redactarea sensurilor. Iar ceea ce am obținut este deosebit de interesant și de important. Veți vedea acum și de unde vine. Am obținut o repetitivitate a nivelului 1 și a nivelului 5. Între timp, nivelurile 1 și 5 sunt pe granulații completamente diferite, deci o diferență de 2 granulații între ele. Iar ceea ce observăm noi acum este că la nivelul 5 am exact același sensuri de curgere a informației ca la nivelul 1, ceea ce înseamnă că pachetul de 4 ulterior se repetă la un alt nivel. De ce este atât de important această observație? Datorită faptului că în cele 4 nivele se poate caracteriza complet un fenomen. Deocamdată las pe loc, pentru că vreau să discutăm cât e de importantă toată povestea. Ne-am plecat în ultima perioadă de timp cu studiul om, microbiom, ok? Apă și lumină. Om, microbiom, apă, lumină. Acum încep să apară în știință deocamdată observații. O observație. Acum avem gripă în România și toată lumea strănută. Din nasul oamenilor, microbii respectivi țâșnesc cu 400 de km la oră. Microbii fiind foarte micuți, plutesc în aer 2 săptămâni. Nu sunt atrași de sol, dar curenții de aer de suprafață îi ridică până în atmosferă. În jurul microbilor, în atmosferă, datorită formei microbilor, care este o formă absolut extraordinar de interesantă, pe care vă prezint acum, merg la nivelul virusilor, da? Se formează picături de apă. Picăturile de apă ajung pe pământ cu ploaia. Să vedem cum arată virusii, ca să ne dăm seama cât e de interesantă toată istoria. Bun, cum arată niște virusi? Păi arată deosebit de interesanți pentru că au suprafețe de contact care sunt diferite unele de altele. Aceste suprafețe de contact, cum e aici, de exemplu, ăsta e tot un virus, fac ca picăturile de apă să structureze memoria după suprafața de contact a virusilor. Și devine foarte, foarte interesant cum pe noi, microbiomul, cu ajutorul apei, vedeți suprafețe de contact cum arată. Hexagoane, triunghiuri, pentagoane. Bun, ăsta e mozaicul tutunului. Deci lumea științifică începe să deschide ochii asupra suprafețe de contact. Da?
lumea microbilor. Pe ele se formează picăturile de apă. Picăturile de apă vin cu informația de contact a virusilor, cad pe pământ. Informația respectivă condiționează ulterior evoluția macrobiomului, nu a microbiomului. Bun. Deci, începerea acestui program pe care noi l-am inițiat, microbiom, apă și organism, se vede lumina intervine în reglarea ulterioară, din nou, a cui? Înmulțirii bacteriilor, nu a virusilor. Virusii rezistă la lumină, bacteriile nu prea. Virusii se înmulțesc în interiorul celulei, bacteriile nu. Și aici avem o problemă foarte interesantă pe care nu o putem trata, în primul rând datorită faptului că sunt foarte multe conexiuni, decât dacă facem niște studii științifice extrem de profunde. Eu acum nu vă duc în studiul ăsta, vă duc într-un alt model pe care l-am făcut mai de mult, care înseamnă dezvoltarea și managementul crizelor. Și cu ocazia asta vă arăt cum se lucrează cu modelul. De pildă, să luăm un ciclu. Ăsta este un ciclu. De aici, crearea de noi comunități condiționate de recuperarea pământului, bun comportament social și respect la legii și acțiuni colaborative, ni se duce în imigrație ilegală și în parazitismul social. În ce condiții se duce? Când? Cum se duce? Adică tu faci o nouă comunitate, da? Un chibuț, căruia pui niște reguli. Și după o vreme bagi de seamă că merge în imigrație ilegală și parazitism social. Când ai intrat aici, tu trebuie să spui cum se întâmplă. Cum se întâmplă? Care e mecanismul? Ok? Dați-mi o părere. Cum se poate întâmpla ca o comunitate de tip chibuț, în care au regulile lor și așa mai departe, să pice în parazitism social? Oamenii nu sunt mulțumiți de ce se întâmplă acolo. Nu mai sunt motivați. Încep să fie motivați. Ok, de ce? Sunt prea puține opțiuni. Da. Da. Sau opțiunea care să nu le mulțumesc pe ei. Da. Number of options is too limited. Bun. Și am dat save. Și acum citim din nou. Crearea de noi comunități, dar numărul de opțiuni este limitat și mă duce în imigrație ilegală și parazitism social. Ok? Merg de aici, dincoace. Asistență socială și drepturile de a avea copii condiționați de gimnaziu, școală, etc., diploma. Ca în Finlanda. Cum se ajunge de la imigrația ilegală și parazitism social către n-ai voie să faci copii decât dacă ai diploma? Prin ce mecanism? Că în Finlanda s-a petrecut acum 200 de ani. Care e mecanismul? De la fel se degradează sistemul de organizare între ei. Nu cumva e vorba de o încercare de a opri o ascensiune a unei subculturi? Da?
E o reacție a guvernului governmental reaction against subcultures. Și asta mi explică. Cum? Cred că este o măsură greșită. Against parasitic subcultures. Eu nu spun că e greșită sau corectă, dar asta se întâmplă și are rezultate. Cum ajung de la asistența socială și drepturile de a avea copii condiționate de către crearea de noi comunități? Bun? Condiționate de. Pentru că nu-ți dau voie să ai copii decât dacă faci școală. Bun? Dar dacă faci școală, poți să creezi noi comunități, să-ți dezvolți propria ta subcultură sau cultură. Ce ai putea. Cum? Educație. De care educație? Obligatorie? Deci aveau dreptate finlandezii? Deci cum poți să te duci din situația A în situația B? Asta este întrebarea. Bun? Ok. Din situația A în situația B te poți duce într-un anumit fel, printr-un anumit mijloc, sau mai puține sau mai multe mijloace. Ok? Bun. Păi, acum înțeles ideea de bază. Putem avea sistemul de educație obligatorie. Bun. Dar și finanțarea e foarte importantă. Dacă ai subfinanțat, ai rezultate cu măsură. Financed education by the state. Bun, e interesantă toată chestia. Deci, momentul în care tu ai completat lucrurile acestea, toată organizarea asta de informație îți spune ce se întâmplă și de ce se întâmplă și cum se întâmplă. Devine extrem de interesant pentru că pui pe oasele care sunt aici, pui carne. A doua poveste care este extrem de interesantă este normal că pui carne. Obții și mijloacele de a provoca ceea ce vrei. De exemplu, aici mi se duce o informație înapoi. Am o problemă majoră. Noi comunități. Unde mai am problemă majoră? Uite, vezi? Mai am un ciclu aici. Acest ciclu iarăși trebuie să ducă la noi comunități, dar și descrie cum să le scoți. Ok? Aici am pe un ciclu, pe alt ciclu, aici îmi vine tot pe un ciclu, dincoace întâmplător vine tot pe un ciclu, ceea ce înseamnă cu dezbateri multiple, aici nu. Aici nu mai am ciclu, am o diagramă comutativă care mi se strânge în programe de acțiune în timp real împotriva vânzărilor abuzive de terenuri. Exploatarea abuzivă. Ok. Să luăm un ciclu. Crearea de noi comunități mă duce în programe de a doua șansă pentru dropouts, pentru cei abandonați. Bun? Cum? Care merg pe instinctualitate, de fapt. Nu știu să fac altfel. Cum crearea de noi comunități te duce în programe de a doua șansă? Mă duc aici și trebuie să descriu cum.
Păi, să luăm un exemplu. Din România. Un preot minunat din Buzău, din zona Buzăului, care, sfătuit și de mine cei drept, a pus împreună copii abandonați și pensionari abandonați, dar care erau meseriași. La originea lor au fost cineva, au făcut ceva, știau o meserie. A cumpărat o bucată de teren care a aparținut armatei. Pe vremuri a fost o veche cazarmă, ar avea clădiri. Și acolo s-a creat o comunitate în care se făcea un transfer de cunoaștere de la bătrânii care aveau știința către tinerii care aveau puterea. Și au creat o comunitate în care își cultivau pământul propriu și își găseau hrana și învățau unii de la alții. Ok? Și aici avem, va să zică, ce aș putea să spun? Transfer of good practices from elders to young people. Fiind vorba de dropouts, de oameni care au abandonat orice speranță, nu? Și reluăm de la crearea de noi comunități prin transfer de bune practici dintre bătrâni și tineri, se ajunge la programe de a doua șansă. De la programe de a doua șansă, eu mă duc la programe de startup. Cum? Am programe de a doua șansă, dacă se duc la startup, ce trebuie să fac? Trebuie să avem discovery of personal talents and gifts. Bun? For everybody. Dacă nu fac chestia aceasta, pot merge la programe de startup? Au ei încredere să pornească un startup? Dar am plecat de la descoperire și vedem care sunt abilitățile, îi învățăm să crească abilitățile, cooperarea în cadrul comunității. Ok? Și de la aceste programe de startup ajung la crearea de noi comunități condiționate de cum anume? Prin ce mijloace? Prin programe de organizare în care fiecare trebuie să fie bun la ceva. Bun? Ei se simt utili. Organizing programs, bine, in which everybody become useful for other people. Bun? Și atunci am mai găsit încă o buclă care mă duce la organizarea de comunități. Ok? Deci, în clipa de față, noi înțelegem care sunt sensurile acestor săgeți, care nu au fost spuse degeaba acolo.
dacă merg de la crearea de noi comunități către ocupare ilegală sau a teritoriilor abandonate, bun? Cum rezolv problema? Sunt teritorii abandonate și vin unii care sunt abandonați la rândul lor și ocupă în mod ilegal teritoriile abandonate. Ce argumente ai sau ce faci ca să rezolvi problema? Tu nu faci nimic cu teritoriile alea, sunt aproape deșertice și zic niște abandonați, că vin prin imigrație, vin pe Dumnezeu știe ce. Bun? E practic, este imediat. N-ai cum să scapi. Deci vreau comunitate, am făcut o comunitate și vine aia peste noi. Ce facem aici? Facem un filtru profesional. Professional filters for accepting other people. In the abandoned. Să oferă oportunități pe un cadru de reglementare. Da? Deci, le dai oportunități celorlalți să învețe de la cei care vin. Vezi, e important să judecăm bucată cu bucată. De aici au ocupat ilegal și merg către programe de acțiune în timp real împotriva vânzărilor abuzive, exploatărilor abuzive a terenurilor, da, monocultură, distrugerea biodiversității. Cum? Păi gândiți-vă că oamenii ăia au intrat acolo, le-am pus un filtru, iar ca să împiedici pe alții să facă vânzări abuzive, că e teritoriul nimănui, ce faci? Ce a făcut Cuza cu cel mai mare hoț din Moldova, care a venit la primarul Iașului, după exemplul lui Vidoc, și care a spus: Doamne, fă-mă, te rog frumos, ascultă-mă, fă-mă pe mine șeful poliției din Iași și eu scurăz Moldova de hoți. Ok? Deci, cum rezolvăm problema? Da? Cum credeți voi că a apărut poliția? A fost simplu, au fost niște mafioți care au promis că apără populația de alți mafioți și atunci statul respectiv i-a făcut polițiști ca să-i apere de unii mai răi. Ok? Deci, cum scriu eu aici? Da? Oamenii ce sunt? Însărcinați să facă ceva. Le dai un rost. Ăsta este proces de organizare a unui stat sau de organizare a unei comunități. Vine valul 2, care este mult mai rău, care vrea să vândă, să exploateze, da? Și atunci organizezi pe aia dinainte, care au venit primii, și mai primești și pe alții când sunt profesioniști, ok? Să facă o rezistență inteligentă. Organizing an intelligent resistance with the professionals already on the territory. Bun, deci parcă n-ar fi chiar atât de îngrozitor să creezi o comunitate, mai ales că crearea unei comunități care te duce la programe de acțiune în timp real, da? Ce îți va da aici? Bun? Îți va da ce? O administrație care răspunde în timp real.
Bun? Deci, încă o dată, comunitatea, care e condiționată de recuperarea terenului, comportament social bun, respect față de legi și acțiuni colaborative, trebuie să facă față la programe pentru acțiune în timp real împotriva vânzărilor abuzive de teren. Parcă vorbim de România, nu? Da. Exploatarea abuzivă, cultivarea monocultură, distrugerea biodiversității. Deci astea peste tot în lume, nu numai în România. Bun, și aici trebuie să dăm, încă o dată, cum reușesc să fac chestia asta? Prin organizing networks of collaboration. Among communities. Deci, facem rețele de colaborare între comunități și le întărim puterea. Iar finalul se duce la programe de acțiune. Pricepem? E un lucru foarte interesant. Uite, mai am încă o chestie drăguță în care, uite, prin acest punct, care e un punct de plecare, care înseamnă legal regulations for illegal occupants of land and houses, law and order forces and army programs for chasing and eliminating invaders. Deci de aici vreau să fac o armată care se scoată pe ea de pe teritoriu când vin să invadeze și pentru a putea crea noi comunități cu armata pe care o am în cap, cum procedez? Ca în Elveția, local miliția. Deci toți sunt învățați să lupte that are capable for actions in real time. Altfel își văd de pământul lor. Dar, evident că ea trebuie să fie antrenată. Bun? Și acum, de la local miliția, vedeți că vin la comunitatea care se întărește și prin filtre profesionale de a accepta pe alții care sunt buni, da? Pot face față la problema ocupării ilegale. Bun? Dar și direct de la operații de reglare, bun? Cu armă, cu armată, cu de toate, mă duc împotriva ocupației ilegale. Prin ce? Ce trebuie să fac? Sets of protective laws. Bun. Și uite că am obținut o chestie foarte drăguță care se continuă însă aici. Pentru că, vedeți, mie mi se închide și pe partea asta. Cum mi se închide, Doamne iartă, uite, vezi, de aici, care înseamnă programe sociale de administrare a expertizei oamenilor și cunoștințelor și organizarea ajutorului mutual. Ăsta e punctul de plecare. Ajung la creare de noi comunități prin nu știu ce și trebuie să completăm. Deci, încă o dată, avem expertize, cunoaștere și ne ajutăm reciproc. Cum creezi nouă comunități? Prin
programe de colaborare. In crisis management. Are sens ce vă zic? Vedeți, e mult. E multă bătaie de cap ca să le scoați pe toate. Dar, de la programele sociale de administrare a expertizei oamenilor, ajungi la rezolvarea crizelor sociale. Prin ce? Prin professionist networks. Prin rețele profesionale. Și de la crizele sociale ajungi la crearea de noi comunități. Prin ce? Prin attracting qualified specialists. Și am închis povestea cu noile comunități. Acum, oricum aș duce, știu cum procedez și pot să urmăresc o linie. Crizele sociale încă nu pot. Îmi rezolvă programe de a doua șansă prin education and specialization. Considering market needs. Nevoile pieței. Și de la specializare, educație specializare, ajung la programe de a doua șansă prin descoperire a talentelor personale și a darurilor, a harului fiecăruia, abilităților. Ajung la programe de start-up care, aici n-am pus, trebuie să avem toate pline. Deci, de la programe de start-up ajung la imigrarea și paradigmul social, ok? Cum? Prin failure. Deci, ce trebuie să bag aici ca să opresc paradigmul social? Bun? Ce trebuie să pun ca să opresc? Căderea. Nu neapărat. În Israel, de exemplu, un om care a avut 7 falimente este preferat de bănci ca să-i finanțeze un startup. De ce? Se pleacă la concluzia că l-a învățat ceva după 7 falimente și că acum are șanse mai bune. Cum? Da. A dat de 7 ori faliment, ca tembelul ăsta de, cum îl cheamă, știți voi. Așa, care a dat de 7 ori faliment până a ajuns președinte de bloc. Ok? Deci, în condițiile respective... Cum? De notăștărie de caracter. Da, exact. Exact. Dar se face un demers pentru ăștia, că altfel își pun coada pe spinare și pleacă. Emigrație ilegală și se duc nouă cu abrânzii 10. Nici le interesează dacă trec granița, nu trec granița, cu oricum se duc. Dispar, pentru că acolo ei nu mai pot face nimic. Bun? Și atunci ce putem să facem? Putem să punem long life learning programs for
better qualification hai să spunem că am pus. Și urmărim ce se întâmplă. O luăm de la capăt. Crizele sociale merg pe programe de a doua șansă prin educarea și specializarea pe nevoile pieței, am nevoie de sudori, și de la Second Chance, prin descoperirea de talente personale care sunt vânate, ajung la programe de startup. Am descoperit 20 de tineri care pot fi niște sudori remarcabili. Păi fac un program de startup cu ei. Bun. Iar mai departe, prin Long Life Learning Programs or Better Qualification, eu rezolv o criză. Ok? Pot să pun pe tot cuvântul magic solved. Și am oprit criza. Bine? Să luăm și de dincoace. S-ar putea să mai am nevoie să mai pun câte ceva. Illegal Occupation of Abandoned Territories, care merge prin organizarea unei rezistențe inteligente cu profesioniști deja în teritoriu către programe de acțiune în timp real împotriva abuzării pământului, că toți vor, după cum vedem, și care merge mai departe, stop, trebuie să scriem ceva, deci între programe de acțiune în timp real împotriva vânzărilor abuzive și programe sociale de administrare a expertizei și cunoașterii și organizarea ajutorului reciproc. Ce înseamnă chestia asta? Ce trebuie să punem aici? Da? Vin unii peste tine și îți vând pământul, dar nici nu te întreabă. Asta s-a întâmplat. Foarte bine. Nu numai la noi. În foarte multe țări. În foarte multe țări. Deci suntem aici și ajungem aici la programe. Avem oameni. Dar nu știu ce să facă. Ce să facă vieții oameni? Să se asocieze, altfel. Bun. Cum? În ce fel să se asocieze? Rețele profesionale și sunt ăștia care vin cu niște acte false, falsificate, care zic, bă, ăsta a fost pământul nostru de pe vremea lui Ramses. Ce veni? Uite, coala, tu ai venit aici în mod ilegal, ești pe un teritoriu necunoscut. Sau de satunată și așa se cheamă. Așa? Ea zice că... Care a fost restituit pe acte falsificate. Pe acte falsificate, sigur că da. Să vă 4 ani sau 5 ani până au reușit cu chiu cu vai să... Dacă a fost al grofului, nu știu care, satul, știi? știi? De document falsificat. Partea drăguță, stați până atent, partea drăguță este că doamna judecător care a știut că sunt acte falsificate și le-a dat înapoi pământul unor prezumtivi, pretinși, se cheamă, nu moștenitori, doamna judecătoare a ieșit după 2 luni de pușcărie. Deci... Bun, deci ce punem noi aici? Vezi? E o problemă. Că ei au venit, de fapt, pe un teritoriu virgin pentru că nu mai erau alți dinainte. Ea dinainte, din cauza, știu și o poluării, muriseră. Și ăștia au venit pe un teritoriu pe care l-au înnobilat, l-au vindecat și care trebuie să le aparțină, pentru că ei l-au pus în viață. Înainte acolo era nimic. Dar înaintea nimicului a mai fost un grof sau un nobil sau un Ramses al III-lea care a stăpânit zona respectivă și există undeva într-un act care are vechime fără ștampilă, pentru că nu erau ștampile pe vremea aia, care zice că a aparținut teritoriului Ramses al III-lea. Și cel care vine spune clar că el este urmașul lui Adam și Eva, da. Programe de despăgubire a fost și proprietar și proprietatea... Cu ce să-i despăgubești pe ăștia, care nu sunt
proprietari adevărați, că strămoșului a fost acolo, ăla fiind mort cu ale și urcele. Deci, ce punem acolo? Deci, se face împroprietărire. Incertitudinea patrimonială trebuie înlocuită de o nouă restabilire a dimensiunii patrimoniale. Bun. Deci, legal, cum să notez aici? Cum să spun împroprietărire în limba engleză, că nu sunt sigur? Depinde că împroprietărirea din punct de vedere legal la ora actuală se face prin 3 sau 4 moduri, printre care cel original era accesiune, în sensul că atunci când nu exista un proprietar al unui teren sau unui bun, primul care îl găsea devenea și revendicat devenea proprietarul lui. Dar la ora actuală nu mai există astfel de... Given by cine? Stat sau comunitate? Oricine. By community. Oricine. Nu, aici. Aici. Și la stat și la comunitate, la același lucru, dar... Sau punem în paranteză state, dacă a ajuns la state. Depinde cum vreți să fie considerat legal property as pe community. Bun. Acts given by Trebuie community. definit foarte bine și clar ținându-se contul. Da. Astea juridice, ca să se înțeleagă. With Pentru că și drepturile astea sunt date Juridic. de alte drepturi dobândite. laws Ținute la of property. teoria statului și dreptului. Bun, va să zic că au ajuns amărâți ăștia, în loc să trăiască și ei liniștiți într-o comunitate, să aibă nevoie de stat. Și și-au făcut treaba, și au ajuns la programe sociale de administrare. Ok. Merg la rețeaua profesionistă. Vedeți voi cum se fac lucrurile. Bun, dar e salvată problema. Deci am terminat cu imigrație legală, am legalizat-o, am creat noi comunități. Bun. Am legalizat și ocuparea ilegală și punem aici sold. Vă dați seama la ce e bun spațiu curent al informațiilor? În momentul în care tu găsești cheia, cum să rezolvi plecând de aici din coace, bun. Acum, până aici asta e bune și frumoase, nu? Arată drăguț. Pot eu să extind la microbiom, deci om, microbiom, apă, lumină? Da. Dacă am pus nodurile și dacă răspund la întrebarea cum ajung de acolo dincolo. Bun? Cum ajunge microbul în apa de ploaie? Care contaminează pe urmă o regiune cu holeră. Cum poate să ajungă microbul de holeră din Africa în Europa? Păi, și ce facem? Deci, vedeți? Până nu dumici bine toate problemele astea, până nu le iei din aproape în aproape, bucată cu bucată, n-ai nicio șansă. Cum putem face pace? Dacă iau un program care este clar făcut pentru pacea lumii, pentru că ne uităm aici, aici, îl vedem la Global Risks. Global Risks, hai de mine, ăsta este făcut de World Economic Forum și e foarte interesant. Vi-l pun pe folder. Văd că și eu au început să folosească conexiunile, dar încă nu știu exact cum să facă.
dar o să mă întâlnesc cu ei și o să le explic. Global Risks, de raport 2018. Și le avem foarte bine caracterizate. Ia uitați-vă, maximul de risc este dat de arme și de distrugere în masă. Pe urmă de extreme weather events, mari. Pe urmă, dezastre naturale. Pe urmă, eșuarea politicilor de luptă împotriva schimbării climatice. Ok? Pe urmă, criza apei. Pe urmă, criza atacurilor cibernetice. Bun? E foarte interesant. Pe urmă, criza hranei, criza biodiversității, pierderea biodiversității ecosistemice și colapsarea ecosistemelor. Pe urmă, involuntară migrație pe scară largă. Și acum, luăm programul și începem să săpăm pe aici și vedem că, neavând nicio șansă, putem găsi măsurile care să permite să răspunzi pozitiv la crizele astea, micșorându-le sau rezolvându-le. Numai că trebuie muncit ca să pui acolo pe vectori cum. Poate că n-ai pus o măsură bună pe cum. Poate că sunt alte măsuri alternative, ai un portofoliu și te poți adapta la una dintre măsuri în funcție de alți termeni și alte condiționări. Conflict interstatal e mai la vale. Dar deocamdată maxim sunt armele de distrugere în masă care se dezvoltă și evenimentele climatice extreme care sunt extreme. Ok? Bun, cred că trebuie să vă dau un pic de pauză. Bine? Da. 5 minute. Filmuleț, pot să-i dau și un pic de sonor, că sună atât are. Deci omul a luat un colac de sârmă, l-a tăiat și îndreaptă sârmele. Putea să fie sau nu un gest inutil. Dar îl ajută să le strecoare tăiate așa, într-un cadru care poate fi un cadru social pe profesii. Bun. Întărește cadrul, îl sucește, după ce îl sucește, firele alea nu mai pot fi desfăcute, au format un organ, pune și restul fibrelor în toate găurele de acolo, ceea ce înseamnă că își completează profesiile de care are nevoie. Ele sunt puse în așa fel încât se sprijină unele pe altele, după care face un arbore. O pătrime din acele fire se transformă în rădăcini, care devin funcționale în clipa în care sunt sucite. Deci, fiind sucite, pot transmite prin inducție informație și au rezistență mecanică. O treime devin trunchi, care și ăla e sucit, iar o treime devin ramuri, care sunt sucite de mai multe ori, mai multe feluri, că sunt ramuri pe generații de ramuri. E un arbore, graf arbore, numai că ramurile merg până la un punct. Nu se pot lungi mai mult ramurile decât rădăcinile. La orice copac, ramurile sunt la fel de mari ca și rădăcinile. După care ia firele și le transformă în frunze și flori. Bun. Omul a acționat cât se poate de clar
din logica proprie, veche, da. Nu e ADN aici. ADN-ul este de-a lungul. Nu-i tăiat în bucăți. Dar, pe contextul social, noi nu avem o soluție în momentul actual de a nu tăia sârma în bucăți. Și când îl dăm pe copil la școală, îl dăm în așa fel încât el să devină aia sau aia sau aia altă. Bun? Trebuie să-și găsească un loc pe o cracă într-o frunză. Întrebarea este, putem construi un arbore fără să-i tăiem sârma în bucăți? Pentru că aici fiecare fibră o găsesc de sus până jos, dar nu comunică la vârf între ele. Doar își induc una alteia stările. Ne întoarcem aici. Care e deosebirea dintre acel copac și acest copac? Pentru că vedem și aici sârmele astea se apropie, se unesc, se depărtează. Și dacă eu nu număr câte sârme am, voi băga de seamă că am un număr numărabil de sârme. Uite, am o sârmă care vine de jos în sus, una care face țup-țup aici, da? Altele care sunt ciudate pentru că dacă merg pe partea asta, se împiedică unele de altele. Dar dacă nu merg pe partea asta, ci merg pe partea asta, merg în continuare. Ok? Deci, sârma asta mă duce dintr-o parte într-alta, asta la fel. Ok. Însă asta nu folosește, pentru că tot timpul mă pune în contradicție pe mine cu mine, mă pune să gândesc, să am o chestie față în față. Sau îmi folosește și nu-mi dau eu seama. Cum se poziționează acele sârme aici? Pentru că asta, de exemplu, merge în sus, asta merge în jos. Oare ele se poziționează în clipa în care ajung să meargă pe un astfel de traseu care să-mi colecteze sârmele alea și să le ducă mai departe, așa? Deci ce am aici? Am o chestie fractală, nu mai este liniară, nu doar le sucesc. Sunt continuități, sunt colectivități. Da? Bun. Și atunci pot avea o colectivitate cu conectivitate multiplă, dar care păstrează sensul ei și își asumă sarcinile. Asta este întrebarea de bază majoră. Să vedem direct pe cazul concret. De pildă, am plecat de la nu știu unde, către nu știu cine, că aici văd că n-am pus content, și am ajuns la criza credibilității, care criza credibilității mă duce la supervizarea politicienilor în îndeplinirea promisiunilor de campanie, dar nu pot, că uite aici a luat-o rău, nu pot să mă duc în bani. De aici nu pot să mă duc, dar mă duc la mișcări civile împotriva regenerării, așa, îndreptate, pardon, către regenerarea resurselor și business sustenabil, cu reguli aplicative, sociale și responsabilități în business și control strict al abuzului. Bun. Și de aici mă duc la criza instabilității sociale, pentru că chestia asta poate să-mi rezolve parte din instabilitate dacă reconsider business-ul, și la judecata corupților. Deci trebuie să pun vectorii. Se întâmplă așa ceva în realitate? Ba bine că nu. Deschidem documentul ăsta. Ca documentul ăsta îmi arată căile
viziunea 2050 de a asigura un business sustenabil. Stai că e interesant, va să zică. E o bucățică care se face. Bun? Dacă mă duc din nou aici, uite, eu încep să găsesc aici. Cum? Și imaginați-vă că am baze de date în care propunerile de cum se află pe vectori. Bun. Deci, ăsta de aici e o viziune fractală simplă. De ordinul 1, în graf arbore. Bun? Ăsta de aici nu mai este simplă. Nu mai doar un graf arbore, este ceva care asigură ce? Coerența spațiului. Acum, vă rog să puneți întrebări. L-am invitat și pe prietenul meu, Florin Munteanu, care este specialist în complexitate și pe partea de experimentare în complexitate și care o să vă țină conferința pe data de 15. Bun? Am vrut să vin aici să vadă ce facem, cum facem, ca să știe cum preia. Mare bucurie. La ce nivel preia. Ok? Așa, și eu rog să vă zică vreo câteva cuvinte până vă răspund la întrebări. Pentru că întrebările, cred că au apărut la toți. Se întâmplă, din punctul meu de vedere, se materializează un vis. Căci amândoi de foarte mult timp ne chinuim să atragem cumva generația noastră într-o transformare, nu numai într-o schimbare, într-o transformare de mentalitate. Există în momentul de față ce se numește Transformational Management, care are ca obiectiv nu ajustarea fluxurilor de relații într-o firmă sau într-o țară, ci schimbarea mentalității celor care umplu țara, respectiv a oamenilor. Această tranziție este nebanală pentru că, țineți minte, zicea Einstein un lucru important, nu poți rezolva o problemă din perspectiva paradigmei care genera problema respectivă. Deci e nevoie de un upgrade, un salt. Upgradăm calculatoarele și nu upgradăm pe noi. Upgradarea înseamnă un salt conceptual. Înseamnă un pic de o grijă vis-a-vis de semnificațiile cuvintelor. Trebuie să facem o ordine mentală în prima etapă, astfel încât să înțelegem sensul diferenței între complicat și complex. Altfel devine o etichetă pe care nu știu să o operăm ca atare. În principiu, gândirea clasică, liniară, newtoniană, cauzală, are o experiență de 300 de ani care i s-a împachetat în bunul simț și suntem pavlovieni de tipul liniar newtonian cauzal. Oricum apare un efect mare, sigur, trebuie să fie și o cauză proporțional de mare cu efectul respectiv. Când în biologie e suficient să miște o enzimă într-o mii lanț și deja se destructurează întreg sistemul. Deci, cu alte cuvinte, încă nu avem expertiza respectivă. Avem modele mecanice ale sistemelor planetare și le-am dus în microscală atomic. Deci avem un tip de vizualizare cu care vorbim despre partea de complexitate, dar n-am trăit încă partea de complexitate. Deci ca să metabolizăm și să putem opera într-o asemenea structură, să înțelegem corelații care dau coerență întregului la multe scări într-un sistem ierarhizat, avem nevoie de un bun simț care e format undeva. Să ne jucăm, așa cum ne-am jucat și noi când eram mici, poate și noastră ca generație, cu bețișoarele, ca să facem noțiuni de mulțimi, de reuniuni, de nu știu ce, niște jocuri. Jocurile pentru complexitate trebuie inventate, trebuie să te joci să trăiești pentru ce? Pentru că realitatea este structural, fenomenologică. Adică o parte din lucruri sunt descriptibile în relații de cuvinte, de matematică, în limbaje, dar realitatea profundă de multe ori, adică nu de multe ori, în principiu, este o trăire nemijlocită cu realitatea fizică. Deci trebuie întâi să te curentezi un pic ca să poți să discuți despre legile lui Maxwell și ale curentului electric. Dacă vorbești numai ecuațiile desprinse de această interacțiune în care mintea devine în contact cu materia, este doar parțial și se antrenează în emisfera stângă, reproductibilă, știe să-ți răspundă, dar n-a înțeles nimic. Această problematică de lipsă de înțelegere, de ajustare între semnificant și semnificație este așa de mare încât a defini ce se numește analfabetism funcțional. Este o problemă definită în dicționar. Dacă mergeți și la noi în România, în Wikipedia, o să găsiți definiția analfabetismului funcțional.
care în principiu trebuie acum eradicată. Deci ca să putem înțelege, nu doar reproduce, ca să putem crea participativ, să înțelegem nevoia unui asemenea ghid mental și să găsim efectiv cuvintele așezate într-o anumită ordine, care să dea semnificație și să ne ilumineze, să putem comunica cu logosul, dacă vreți, cu întregul, cu natura însăși, e nevoie de o mică ajustare. Și asta o să încerc să vă arăt în mai multe fațete, pentru că cu asta m-am ocupat. Dacă mă întreabă cineva, eu am generat o catedră în cadrul Academiei Române, se cheamă Catedra de Geodinamică. Dar programul din Catedra de Geodinamică este un program de astrobiogeofizică. Adică astro și geo formează împreună un habitat anorganic, care discutăm într-un fel, pe care se suprapune o nouă sferă care e deja la cu totul alt nivel, pe care vine o nouă sferă care este modul de gândire corespunzător. Deci sunt 3 interacțiuni care trebuie judecate cu metode specifice. Nu poți să extrapolezi în calcul integral diferențial de înțelegerea conștiinței, care e nouă sfera. Și nici nu pot să discut cu probleme de mecanică clasică, asociind în metaforica respectivă nebiologică problema legată de biosferă. Suntem 8.000 de discipline, peste 8.000 de discipline care au o diplomă în spate, care înseamnă în final că suntem fiecare dintre noi specialiști într-una, 2 din cele 8.000, ignoranți în 8.000 minus 2. Și atunci noi avem un vocabular de integrare, ne adunăm în zone trans, interpluridisciplinare, nu am înțeles care e diferența între ele și mimăm niște acțiuni. Acum s-a creat o metodologie de tatonare, de extindere a sensibilității noastre către partea de transcendent, către cuantică, dar nu cuantica asta de mama omida de peste tot e cuantică, în ziua de azi unde citiți e cuantică și cursul de fericire. Deci problemele sunt foarte critice, foarte serioase și încep să ai un ghid. Și noi am început cursuri, începând de la generația noastră în sensul de cursuri de pregătire a părinților, de generația noastră pentru a avea legătură cu copii, pentru că ceea ce zice Florin, din punctul meu de vedere, că ne cunoaștem la atât timp, este pentru încă peste 3 generații ca să fie operațional aici. Cu ajutorul nostru ar putea să fie accelerată, dar trebuie să încercăm să punem un echilibru între partea experimentală în construcția unui laborator în care nu numai să stăm în bancă să ne uităm să facem experiențe, să ne învețe natura cum e, cum crește. Noi, de exemplu, punem de vreo 7 ani sau 8 ani senzori pentru măsurători de electrofiziologie ale pomilor, avatar curat. Rădăcinile formează o rețea, rețeaua este fractală și măsurăm și încercăm să scoatem pattern recognition pe semnalele electrice corespunzătoare pentru a înțelege un limbaj universal. Și începem să înțelegem că pomul are un rol foarte interesant și poate să dea niște semnale foarte interesante înainte pentru, cum să spun, în momente critice în care emoția umană, colectivă, este cea care declanșează semnalul acolo. Poate ați văzut, la Princeton există Global Consciousness, un program foarte interesant. Și merită discutat, e fizică profundă, e matematică profundă, sfidează orice bun simț a unui om cantonat în domeniul, să zicem, clasic. Roger Nelson acum este emeritus, s-a pensionat, dar eu mă cunosc cu Roger de 30 de ani și am promis că îi dau la un moment dat un pattern recognition care să funcționeze, este dar esențial. acum avem altceva. Deci, vedeți? Așa că avem ce face, slavă E ce Domnului. face. După conferința lui Florin, vă intră partea în care veți face programele voastre. A doua treabă, aceste programe devin importante. Așa cum programe de educație pe care le-am făcut cu cursurile anterioare pe educație, acum devin extrem de importante. Ele sunt deja și sunt vizibile și sunt extrem de importante. Pentru că se restructurează tot sistemul. Iar ce am făcut aici și cu ce am făcut anterior, ne dă posibilitatea să rezolvăm cârnatul ăla uriaș de crize care s-a construit în timp și care ne depășesc în clipa de față pe logicile vechi, dar care găsesc posibilitatea de a fi rezolvate. Noi vom avea mai multe obiective mari. Data viitoare o să vă spun câte ceva despre aceste obiective mari. Bine? Bun. Florin, acum știi ce facem? Ești pregătit? De-abia aștept. Ok. Am spus un vis, se pidește un vis. Ceea ce Întrebările e minunat. voastre. Da. Aș vrea să mă lămuresc
cu următoarea situație. Cum ați spus, da, există partea de cumva făcând o legătură între ceea ce studiem noi aici și ceea ce domnul Florin Bogdan ne spune. Da, există partea de cosmosului. Pitagora era întrunea, de fapt, cosmos, era partea materială, partea biologică, partea cunoașterii, noosul, deci biosul nostru, mai este și teosul inclus în toată treaba asta și eu personal sunt cumva rezonez. Ar trebui să și o dimensiune dincolo de cunoaștere ar trebui să exista, cu care noi totuși tratăm. Și revenind la nivele, fiecare nivel, deci realitatea este formată din holoni. Acești holoni au și ierarhie, au și heterarhie. Și domnul profesor Corceac, aș vrea să ne ajutați, cel puțin pe mine, să ne lămuriți cu această, în ierarhie avem un ranking de fiecare nou, deci avem un nivel. Nu e vorba de ierarhie. Nu este. Te rog, uite de aici, la nivelul 4. Nivelul 4 sunt cicluri care au câte o latură comună și ăsta, de exemplu, reprezintă soluții pentru ceva care nu există. Dar dacă mă uit și la nivelul 3, tot nu există. Însă, pentru ăsta, de aici, care arată absolut la fel, la nivelul 3, există. De aici. Deci, nivelul 4, pentru o parte din structură, rezolvă o problemă de la nivelul 3. Bun. Nivelul 2. Nivelul 2 nu se bagă cu nimica peste nivelul 4. Nu-mi rezolvă problema, soluția este pentru cine. Poate nivelul 1. Epa, nivelul 1 uite că îmi dă soluția pentru ăsta. Îl vedem? Da. Deci, vrei să o iei la Teos? Poți să o iei la Teos. Nu, eu vreau să mă ajutați cu... Stai puțin. Nodurile. Ia uite, nivelul 5 îmi dă soluții și pentru asta de aici. Îl vedem? Asta. Unde am, de asemenea, vedem? Asta e în mijloc. Se vede cursorul, nu? Dar problema aia nu se rezolvă decât la nivelul 5. Nivelul 5 îi spune, dom'le, tu ai făcut chestia asta, dar ea va fi aplicabilă numai la nivelul ăsta de granulație. Deci, cu alte cuvinte, se extinde pe o problemă mult mai fină, dar îi dai forța și îi dai centru în clipa în care s-a format rețeaua din jur. Tu nici n-ai definit problema. Nu o poți vedea decât la nivelul 5. Da, aș putea spune că da, nu mă dizolv pentru că nu am un centru cum ar veni. Adică în sensul... N-ai nevoie de un centru. Asta nu este o structură cu centru și nu este o structură cu șefi, cu ierarhie. Structura cu ierarhie se găsește numai local, nu este ecologică, nu este naturală, e o mică invenție care a pornit de la creierul mamalian. Da, ierarhia o definesc în felul următor, domnul profesor, că un nod, deci ceea ce pun eu într-un nod, are o capacitate de a influența totul. Totul e influențat de totul aici. Și toate în aceeași măsură? În măsuri diferite, Da, pentru că... în măsuri diferite sunt. Pentru că, uite, m-am dus pe 5 și vedem bine că punctul ăsta, care înseamnă cultivarea patriotismului și dragostei, etc., rezolvă o problemă care este definită la nivelul 4.
care înainte nu era definită. Bun? Eu nu aveam patriotism înainte. Dar la nivelul 4 am. Ok? Deci este esențial să definim exact cum am creat rețeaua. Sigur, din punctul ăsta de vedere, vorba ta cu internetul. Un nei ca nimeni din lumea asta care nu are niciun fel de macaroane pe umăr, niciun fel de cont în bancă, niciun fel de nimic, adică este un derbedeu oarecare, nu? Frumos din partea lui. Acel nei ca nimeni poate să rezolve o teoremă matematică pe care n-a rezolvat-o nimeni. Deci înainte era o inferență făcută la întâmplare de unul pe intuiție și asta s-a întâmplat în Rusia cu un bărbos care locuiește cu mama lui și care a refuzat premiul Fields acum câțiva ani, da? A spus că nu-i trebuie milionul ăla de dolari de pe premiul Fields și continuă să locuiască cu mama lui, care îl întreține dintr-o pensie. N-am ierarhie. Ok? Bun. Altă întrebare. George, tu aveai o întrebare. Ți-a trecut? Sau ți-a trecut? Nu, bun, atunci trebuie să întreb. Te rog. La următoarea. Sunt niveluri, asta e opinia mea, sunt niveluri de putem influența, noi putem avea o influență prin ceea ce facem și poate și prin ceea ce gândim, dar sunt și niveluri unde nu prea văd cum am putea influența. Dragul meu, asta nu înseamnă că nu există, că faptul că nu vezi tu. Categoric. Să-ți dau un singur exemplu. Sau că există, nu v-aș mai întreba. Un exemplu foarte interesant din lumea business-ului. Un director de firmă mare, de multinațională mare, care avea bani cu nemiluita și așa mai departe, avea și un băiat. Într-o bună zi ajunge acasă și găsește un bilet din partea băiatului lui, care îi spune: tată, eu nu mai suport viața, vreau să mă sinucid. Mi-au rămas bun de la tine cu ocazia asta. Taică s-a nebunit, pentru că el era omul firmei, era omul business-ului. Cum adică să-i se sinucide băiatul? Și l-a căutat, l-a găsit până la urmă, era nu știu unde, pe un pod, gata să arunce în cap. Și a spus: nu faci asta, eu te iubesc nespus, tu n-ai înțeles că eu pentru tine făceam. Am greșit că nu mi-am dat seama și când am stat cu tine. Mai mult, să ne înțelegem, să ne... Bun, face omul mult efort să-și recâștige copilul. După care copilul își dă seama de efortul părintelui și face un site și dă drumul la un program prin care atenționează pe părinții business, bogați, putreți de bogați, despre riscurile pe care le au cu copiii lor, care nu-i văd cu ani și care nu-i mai simt și care simt un gol sufletesc, etc. E atât de bine făcut încât devine viral. Din momentul în care se întâmplă treaba aceasta, jumătate din oamenii de afaceri din state, că acolo s-a întâmplat toată treaba asta, încep să ia jumătate din banii pe care au câștigat și să-i pună către organizații care îndreaptă lucrurile. Deci un Mititel, de pe nivelul 5, da? Mititel de pe nivelul 5. E asta de aici. Bă, a reușit să influențeze niște măgăui de astea. Deci, cum zicea Topârceanu, da? Cu grijă și cu răbdare poți face cât unul mare. Modelul de rezolvare a crizei poate să apară oriunde. Oriunde.
Oriunde, iar rețeaua îl împrăștie. Îl împrăștie, îl potențează, mai ales că ați văzut cum arată, de fapt, modelul în sine. E o combinație de modele. Modelul pe sustenabilitate, modelul pe... Imaginați-vă că în acest model pe sustenabilitate, nu pe metabolism, ăsta pe sustenabilitate, am creat ceea ce este evident. Cum plec eu de aici și duc dincoace? Hai să pun chiar un exemplu. Desktop. Și să luăm ceva. O să mai spun ceva pe timpul Da. ăsta? Toate bune și frumoase, numai că eu spun chiar că mă întreb, fiind țăran de felul meu, sunt puțin mai ancorată cu picioarele vrând nevrând în realitate, ceea ce spune și invitată dumneavoastră, că suntem ancorați într-o anumită realitate și într-o anumită mentalitate. Asta ne învăța să gândim. Să construim o realitate. Bun, nu, ne Să gândim, e tare. E ok. Numai că oamenii care gândesc și nu reușesc să-și creeze și mijloace prin care să transforme realitatea din jurul lor. Bravo, George! Deci din momentul ăla tu te apuci să lucrezi pe vectori și gândești, dar pui acolo cum. Păi da, dar frustrarea apare că nu reușești să-ți creezi... Băi, e singur, George! Transformare. Unul din preajmă poate are ideea și spune cum vede lucrurile. Depinde de nivelul de frustrare. Da? Asta înseamnă rețeaua. Că a intrat pe un hexagon ideea lui George și să zicem că de la curaj până la trăire tu ai două căi. Curaj, depășirea limitelor, credința, prezența conștientă, trăire. Bun. A doua care? De la curaj, încredere în oameni, acțiune în timp real, acțiuni instinctive, trăire. Bun? Deci ai băgat aici, într-un malaxor care ia propunerea ta și începe să o mănânce. Și ce să vedem, ține sau nu ține? Ține apa sau nu ține apa? O fi bună sau nu o fi bună? Pot eu să ajung de la trăire, la inspirație, la credință, la iubire, la curaj? Da, cred că da, dar nu știu cum. Păi foarte bine, iau de la 59 la 60 și iau vectorul. Cum se poate face? Deci asta e tot. Îți bați capul cum se poate face. Și imaginați-vă că suntem într-o rețea profesională în care vine o problemă, în care oamenii de aici au competență, dar n-au lucrat împreună, doi câte doi, sau grup cu grup, ca să definească cum se face. Domnul profesor, nu e vorba doar de cum se face, ci și cum reușim să facem. Hai să nu ne iau un exemplu concret. De 26 de ani în țara asta, sunt destui care și-au dat seama, bine, nu de 26 de ani, ci că de 10 ani și-au dat destui seama că, din punct de vedere demografic, ne ducem tot mai la vale. Conștientizăm lucrul ăsta, se fac tot felul de planuri. În realitate, țara asta continuă să se depopuleze și să îmbătrânească. Oamenii care poate ar avea idei, și sunt convins că au și identificat soluții, nu au mijloacele necesare pentru a-și pune în practică ideile. Aici văd o problemă majoră. Nu reușim să ne creăm mijloacele. Uite, vrea să intervină un pic, Florin. Da. Aș începe întâi cu o pildă pe care am trăit-o la Politehnică. Aveam un curs de agenți inteligenți automate celulare probleme de emergență și o dau de peste tot unde pot, mi s-a părut paradigmatic. Erau studenți în sală și în prima bancă era un elev de clasa 1 sau a 2-a. Venise probabil cu un frate sau ceva, trebuia să stea acolo, asta liniștit, nicio problemă. La sfârșitul oricărui curs, fără să vrei, pui întrebarea retorică. Aveți vreo întrebare? Nimeni n-a face o liniște în aia dementă. Și ăsta așa cu două degetele ridică mâna. Și domnule, să știți, n-am înțeles prea multe din cursul nostru, dar o să plec cu ceva foarte important pentru viața mea. O să locuiesc pe sau cu și.
Nu sau tu sau eu, ci și eu și tu. De la sau la și a rămas la noi deja sintagma generală. Noi am fost oameni show. Fiecare a absorbit ca un burete, s-a definit pe el și ego-ul lui face să nu vadă capacitatea de comunicare, să înțeleagă că intersecția e mai mică ca valoare decât reuniunea mulțimilor respective. Asta înseamnă ce? Că nu avem expertiza de a lucra împreună prin definiție, nu-i devine nimeni, dar trebuie să învățăm putem să stăm împreună. Etapa numărul 2. Când mergeți numai în tehnica militară se întâmplă treaba asta, facem un comando. Ce înseamnă comando? Deja e un comando, este dizolvarea personalităților într-o entitate nouă, emergentă, care se numește un comando. Noi nu avem încă comando de rezolvare de genul ăsta. Avem numai păreri. Mai mult de atâta, am avut șansa să mă plimb mai multe zone din lume și la un moment dat, când te duci în Statele Unite cu o propunere de proiect concret, ai două variante. Te duci că toată mai zâmbăreață, n-ai nicio șansă să știi ce gândesc, dacă e pozitiv sau negativ, pentru că e o chestie de curtoazie, toată lumea e drăguță, dar la sfârșit, ori te mulțumesc, ori în clipa în care s-a terminat expunerea, știi deja dacă ai partener de lucru sau nu, pentru că imediat fie de fiecare cu bucățica care e nevoie, eu știu asta și se face grup ad hoc, nu l-a pus să termin, se implementează. Când faci la noi chestia asta, la sfârșitul proiectului s-au derivat, pentru că este foarte creativ, s-au derivat, fiecare are deja o altă viziune, mai ales dacă știi să o induci ca idee esențială, termin comunicarea și la sfârșit o să ai o echipă, ai 5 alte proiecte derivate din ce ai vorbit tu. Și fiecare îți dă exemple cum să faci. Deci asta înseamnă ce? Deci avem deja o problemă, știm cum. Și atunci am început să facem tratament, că de se numește managementul transformațional. Uitați-vă pe Transformational Management, este definit în universități deja. Nu înțeles nici străinii, nici noi, dar am început să punem problema cum, apropo de cum. Și vreau să vă arăt ceva care definește foarte bine și problema și răspunsul tău și întrebarea ta. Each of these pieces of glass is what's called a polarizing filter, which means when a photon of light reaches the glass, it either passes through or it doesn't. And whether or not it passes through is effectively a measurement of whether or not that photon is polarized in a given direction. Try this. Find yourself several sets of polarized sunglasses or old photographic filters. Look through one set of sunglasses at some light source, like a lamp, then hold a second polarizing filter between you and the light. As you rotate that second filter, the lamp will look lighter and darker. It should look darkest when the second filter is oriented 90 degrees off from the first. What you're observing is that the photons with polarization that allows them to pass through a filter along one axis have a much lower probability of passing through a second filter along a perpendicular axis. In principle, zero probability. But here's where things get quantumly bizarre. All these filters do is remove light. They filter it out. But if you take a third filter and orient it 45 degrees off from that first one, and then you put it in between the two, the lamp actually looks brighter. This is not the middle filter generating more light. Somehow, introducing another filter actually lets more light through. With perfect filters, if you keep adding more and more in between at in-between angles, this trend actually continues. More light. This feels super weird, but it's not just weird that more light comes through. When you dig in quantitatively to exactly how much more light comes through, the numbers don't just seem too high, they seem impossibly high. And when we tug at this thread, it leads to an experiment a little more sophisticated than this sunglasses demo that forces us to question some very basic assumptions we have about the way the universe works. Like that the results of experiments describe properties of the thing you're experimenting on, and that cause and effect don't travel faster. Would have been blocked at B, which puts them in a subset of this other crescent moon region that represents those passing A and getting blocked at B. And that guy has 15 photons. So the number passing A and getting blocked at C should be strictly smaller than 15 plus 15. But at the same time it's supposed to be 50? I mean, how does that work? Remember, that number 50 is coming from the case where the photon was just never measured at B. And all we're doing here is asking what would have happened if it was measured at B. Deci, vedeți voi, paradoxul care nu se vede. Am băgat o singură variabilă în plus, polarizarea și unghiul. Toate calculele cu toate ecuațiile arată că chestia aia nu se poate întâmpla, pentru că nu țin seama de polarizare și de schimbarea unghiului de vedere, George. Ok, mulțumesc. Și asta însemna laboratorul de care vorbim, pentru că într-un fel sau altul, e de multe ori, e suficient să vezi un film de genul ăsta, dar e mult mai puternic dacă îl descoperi într-un experiment. Și atunci sunt laboratoare specializate.
vi le-am pus aici ca să și studiați un picuț înainte de a intra pe mâna lui Florin. Da? Quantum equation, quantum experiment. Să vedeți cum arată timpul, reformularea, cum arată ideea de multitimp, cum se rezolvă problematici în clipa în care definești conceptul de multitimp. Și avem profesori în țara asta care este un profesor complementar din punctul meu de vedere domnului profesor Colceag. Pornește, desul a făcut deja un salt în structura informațională, profesorul Udrich, este matematician din Universitatea Politehnică din București, are o altă latură. Când cele două se vor întâlni în esență, vă garantez eu că e o străpungere de neimaginat și sunteți martori unui proces de genul ăsta. Păi putem să organizăm și chestia asta. Da. Fără să rămân, eu sunt cumva mediatorul celor două zone. Să vedeți cum arată rescrieri. Noi împreună lucrăm cu domnul Udrich de mult, în deja lucrări publicate internațional, să vedeți cum arată legile lui Newton rescrise din perspectivă informațională. Ca să putem avea acțiune ortofizică informațională asupra materiei. Nu să mici materia cu forțe și cu câmpuri, care este energomaterial, ci informațional. Adică, vă spun, este echivalentă, dacă vreți, academicianul Drăgănescu a definit-o ca fiind ortotron sau ortotehnologie, controlul coarcilor între ghilimele ca să genereze în universul meu obiectul deja materializat, că tot ce obiect este informație concentrată, condensată. Da. Și avem deja experiențe concrete, adică nu mai este o poezie. Deci suntem într-un prag în care conceptul, dați pe ce singularitate, conceptul de spațiu-timp începe să fie dar la o parte prin experimente de genul ăsta și un ghid de genul ăsta în gândire este esențial, că altfel te pierzi. Și păcat să nu le punem împreună. Eu am dat ghidul. Da. De acum pe stupul ăsta o să înceapă să vină albinele. Da, nu-i joacă. Direcția care discutați dumneavoastră, bănuiesc că a reușit până acum să prezinte interes inclusiv părții militare. E opțiune personală, dacă vrei să lucrezi acolo sau în altă parte. Nu, dar bănuiesc că fiți convins? Și au avansat cu... Ați văzut Arrival, da? Ați văzut Arrival. Bănuiesc filmul Arrival. Cu science fiction-ul acela în care scrierea e altfel, este dincolo de spațiu-timp, e structurată de dată, fractale, vă dau niște filme care deja îți arată că deja în mainstream începe să el armata de mult. Deci armata, din păcate, a beneficiat. Sunt mult mai avansate, de aceea ieșirea din Matrix, suntem în Matrix în momentul de față și ne bagă, avem forme de neuromarketing, de manipulare până la nivel de... Dar ieșirea din Matrix înseamnă să ridicăm și noi cunoașterea. Nu, altfel n-ai nicio șansă de codifici că ești manipulat. Și fiecare om poate lucra la această cunoaștere, după cum ați văzut. Categorii. Doar să răspundă la întrebarea cum se poate face. Ceva anume bine precizat care are un sens, o structură. E o rezonanță, dacă vreți, morfică cu logos. Dar eu sunt inginer la bază, am făcut mecanică în Politehnică și m-am izbit după aceea de problema de biomecanică, după aceea de biomateriale, după aceea de bioinformatică, după care neuroștiințe, deci automat, natural, prin însăși vârsta care am avut, am făcut curs de rigă de calcul în prima etapă, când nu era calculator. Deci generația mea a fost foarte, să zicem așa, mai blândă cu evoluția asta. Voi v-ați trezit direct în universul ăsta multidimensional, care nu știm cum să-l gestionăm. Și când începi să vezi evoluția respectivă, deja ai o altă perspectivă. Nu te uiți pe o fotogramă, vezi un film. Că vă dați seama ce diferență este când am o fotogramă, mă tentează să o analizez, îi găsesc topologie locală. Filmul e altceva. Vă dați seama, dacă eu vă dau imaginea asta, și imaginea asta, și imaginea asta, și nu o vedeți cu o anumită viteză ca să vedeți că eu vă fac așa, nu să înțelegeți că bine ați venit în univers. O să zicem, pe la stânga, e 70 de grade, 90 de grade. Deci am avut o semiotică, o semantică asociată cu o semiotică pe altceva. Acum trebuie să facem saltul. Asta e creativ fiecare. Fiecare poate să fie de contribuție la chestia asta. Toată asta, curajul să depășească cumul dat din exterior, care zice, n-am rezolvat randament al dezvoltării, că nu pot să o implementez. Ce vorbiți? Un ultim lucru pe care vreau să vi-l arăt următor. Mă ierți eu. Da, te rog. Pentru că e important. Și e foarte, zic eu, deosebit de important dacă noi suntem un pic atenți pentru a putea construi în mod inteligent. Că dacă noi nu construim în mod inteligent, nu o să reușim să facem chiar mare lucru. Și vă arăt acum, pe modelul de școală, asta fiind școala la care lucrăm acum, Campusul Arca,
Dar se putea face la fel de bine și pe modelul de management al crizelor, în care eu v-am pus cum se face, dar nu v-am pus ceva esențial. Ce nu v-am pus eu și era esențial, se găsește aici. Aici. Și îl găsim imediat. Deci asta vă dă posibilitatea chiar să vă găsiți mai ușor conținutul care trebuie pus la cum se face, căci altfel nu reușim mare lucru. Luăm cele 6 verbe de bază. Ne apropiem de ce ne trebuia nouă. Și iau de exemplu programe de colaborare cu întreți specializate care merg în programe de studii avansate pe diverse domenii. Astea sunt punctate și văd invers. Programe de studii avansate merg la programe de colaborare, care merg în sensul vectorului. Opa, era ceva. Dezvoltarea de proiecte. Vedem unghiul. Ține minte unghiul? E unghiul ăsta. Nu? A dezvolta. Am 6 verbe de bază. Ok? De-aia săracul, cum cheamă Brâncui, spunea că simplitatea este o complexitate rezolvată. Lucru esențial, adică esența e trivială după ce ai ajuns în esență, dar nu poți să ți-o spună cineva că nici e ca o vorbă de duh. Și deci automat trebuie metabolizat. Asta înseamnă întâi trebuie să accepti complexitatea ca rețea de puzzle și înțelegerea puzzle-ului după ce ai rezolvat bucățelele în integrarea lor, e revelația, wow, am prins și ai metabolizat, devenind de alt nivel. Dar când ai de alt nivel, apar alte interacțiuni, alte contradicții și ai alt nivel, de-aia ai nevoie de o imagine cascadată care era întotdeauna. Noi devenim conștienți. Noțiunea de descoperire înseamnă că ea exista și înainte, dar umanitatea devine conștientă de nivelul ăla. Înseamnă o evoluție spirituală. Noi suntem, dacă vreți, într-un fel de școală de dezvoltare spirituală. Nu o luăm ca postulat chestia asta, ne trunchem și ne lipim pe o bază energomaterială utilă pentru utilizarea naturii, nu pentru înțelegerea ei. Și devenim autiști sau devenim, cum să spun, analfabeți. Articolul direct despre rețeaua profesionistă pe care o să construim. Acum știm algoritmii, avem modelul în spate, trebuie doar să punem contentul. Care acum, vedem că pe noduri este deja așezat. Ok? Mai aveți întrebări? Da. A văzut acolo ce ați făcut în prima oră, miliție și să-i obligăm să nu mai facă copii decât dacă au diplome. Altfel nu se poate în momentul ăsta, nu? În momentul ăsta n-am pus încă vectorii cu verbele. Noi dacă corelăm cu verbele, s-ar putea să găsim altă soluție. Bun? Adică cu vectorii ești să... Vectorii au fost puși la întâmplare, conținutul n-a ținut seama de vectori. Dar vectorii mei îmi spun foarte clar. To be, to have, to do, to develop, și mai departe. To protect. Și mi-a dat exact direcția pe care gândesc rezolvarea. E o altă abordare, practic. Cum? E o altă abordare. Altă abordare. Da. Asta e problema. E altă abordare. Dar mi-a dat o mână de ajutor ca să știu încotro să mă îndrept. Ați văzut filmul Pirații din Caraibe? Ca o idee. Acolo era o busolă în aia. Eu zic busolă euristică, nu e busolă de orientare în câmpul terestru. E o busolă în cunoaștere. Asta e o busolă în cunoaștere. E o busolă în care se pot detecta spații, modificări, dinamici. Nu să mergi pavlovian, că așa a spus cineva, că așa se face, sau mediul exterior îmi comandă. Trebuie să încep să gândesc. Trebuie să învăț să gândesc. Deci nu uitați parabola cu om, microbiom, apă, lumină, pentru că am văzut-o cum funcționează. Deci tu ai strănutat, virusii aia împrăștiați în aer, au fost duși de curenții de aer, în jurul lor s-au format picăturile de ploaie,
așa mai departe. Asta este realitatea. Un singur virus care ajunge la un singur om se poate multiplica atât de tare încât ce zicea George, ce poate face așa o chestie mică la o chestie așa de mare, bine poate. Ala Lama spune, zice, ești prea mic, gândește-te ce poate să-ți facă noaptea un țânțar. Exact. Bine. Oh, Doamne, se întâmplă. E ok? Bine. Ne oprim? Doamne ajută. Mulțumesc.